În plan educațional, analiza problematicii complexe a lumii contemporane a condus la constituirea unor răspunsuri specifice prin potențarea noilor educații. Școlii, ca principal agent educativ, îi revine rolul de a înarma tinerii cu simț critic, cu capacitatea de a înțelege și de a răspunde adecvat diverselor provocări din partea societății. Și ca o paranteză, este meritul școlii românești privind preocupările pentru problematica noilor educații, care au coincis cu preocupările din lumea occidentală. Încă în urmă cu mai bine de 25 de ani, profesorul George Voideanu și colaboratorii utilizau termenul și descriau noile educații. Dar trebuie citate și precedentele meritorii. De exemplu, Universitatea din București este între primele 10 universități din lume care și-au creat centre de calcul acum 5 decenii. Conștientă de necesitatea reorientării activității de formare și dezvoltare a personalității umane, Comisia Europeană a adoptat, începând cu anul 2000, o serie de recomandări privind integrarea noilor educații în procesul de învățământ, acestea fiind considerate valori necesare de promovat în secolul 21. Printre noile educații se numără educația ecologică, educația demografică, educația nutrițională, dar nu în ultimul rând, educația pentru timpul liber. Dar trebuie să nu uităm un anumit aspect, faptul că lista aceasta nu este închisă, va rămâne deschisă, fiind posibil ca în fiecare moment să fie completată. În contextul noilor educații, timpul liber ca valoare și implicit și educația pentru timp liber este pus în raport cu rezultatul unui proces istoric asociat civilizației moderne. Conceptul în sine a evoluat în decursul secolelor în funcție de diverse modele organizate social. Astfel s-a constatat că omenirea s-a bucurat întotdeauna de un anumit tip de organizare a timpului liber. Civilizațiile antice, de exemplu, au pus la baza bunăstării, culturii, dezvoltarea divertismentului, timp în care oamenii practicau sportul sau artele, precum și alte domenii de cultură generală, fiecare civilizație având un specific de valorificare a timpului liber. Totuși, în Grecia antică, comportamentele cetățenilor antici au fost considerate modele mult mai desăvârșite grație interdependenței timpului liber și a educației. La nivelul civilizației Greciei antice, timpul liber era considerat perioada de aur, fiind una dintre cele mai bune premise de favorizare a realizării omului. Toate formele de muncă se opuneau modului de a fi al cetățenilor greci, deoarece acestea erau preluate de castele sclavagiste. Aristotel și Platon, de exemplu, considerau timpul liber o categorie a educației și viceversa. Timpul liber, care era folosit pentru instruire și învățare, în limba greacă veche se numește scole, de unde avem în limba română termenul de școală, desigur, prin filieră latină. În Evul Mediu, timpul liber nu poate fi comparat cu timpul liber din epoca antică și modernă. În această perioadă, la fel, nu a existat un timp omogen în care să fie prevăzută dimensiunea de timp liber, deoarece oamenii munceau din greu. Timpul liber era asociat mai degrabă cu zilele de sărbătoare.